Yo, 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 Brâschibidi-dop, am venit după voi să vă dăm foc. Avem și mâini și picioare, nu vă punem cu noi, punem pe cu noi. Brâschibidi-dop, am venit după voi să vă punem pe foc și să vă facem cu noi. Că nu vă puneți cu noi. Am venit după voi, o să vă facem cu noi la foc și o să mă duc, o să vă mâncăm pe toți. Hei, cine se pune cu noi, o să devină cu noi, o să devină cu noi, și o să-l mâncăm noi, și o să-l mâncăm noi. Am venit după voi și să vă dăm foc și să vă facem cu noi. Hei, și să vă punem pe cu noi, că nu faceți nici măcar la un minut de noi. Hei, unde fugiți voi mei? Ia veniți încoace să vă punem cu noi și vă dăm foc, fiindcă nu vă comparați cu noi. Hei!